Hei, bună seara, ce faceți? Am auzit că s-a despărțit tema de Adrian și că Etera și cum îl cheamă, cu Liviu au probleme în cuplu. Am văzut că Roxana și cu Emma se îmbrățișau, se consolau. Mi se pare foarte frumoasă, amenajată curtea și deși n-am apucat începutul petrecerii, vedem ce se mai întâmplă în continuare. Oricum, cred că se vor împăca, dar probabil că, na, acum că lucrurile s-au mai schimbat un pic în casă, cine știe ce fel de presiuni, ce fel de momente, dar eu nu-mi dau seama de la ce s-ar fi luat Emma și cu Adrian, adică s-a mai întâmplat ceva vineri seară la Caprici, au avut ceva subiecte au ajuns să se despartă, asta chiar nu știu. Vedem ce se mai întâmplă în continuare. Și să-mi lăsați și mie în comentarii dacă știți de la ce s-au luat.